Telespectatori, în dedicație specială pentru Alexandra, astăzi o piesă, aici în Baia Mare, Căminul numărul 2, pe strada Victor Babeș 62A. Deci, Cotoman Felice pentru onorarea Alexandra, camera 112. Pentru noua mea vecină, să cântăm cu uite cu ei preferat. Deci, să începem, da, pot să încep să cânt. Exact, da. Să fac, da. Da. Bine, hai.